Stai mă, ce faci? Ce faci? Nu ne batem joc de mașină. Hai, nu pare, de acolo de sus când ne-am uitat noi, nu părea chiar așa. 500 de metri, nu 500 de kilometri. Am zis eu 500 de kilometri? Da, la 500 de kilometri am stat. N-ai cum să nu vă distrați cu noi, că n-ai cum. Dacă omul nu-i normal. Leacă-te-l pe Robert acolo sus, să distrează. Hai jos de acolo, mă, prințule. L-ai prins? Îi prind. El e omul paiangă, n-am. Am dat afară film. E numai pus. Salutare, Neața! Neața. Aici dubițarii motocicliști de la Lucifer, videographer, Robert și Iasmina. care încă e somnoroasă un pic. Eu m-am trezit cu forță și voie bună pentru că era 8:40 și am văzut că a răsărit soarele. Avem o vreme destul de faină și vreau să ies să pun panoul solar la treabă. Am verificat stația EcoFlow și mai am doar 33%, așa că e timpul să ieșim afară, un pic cam frig. Înainte să răsară soarele aveam cam minus 3-4 grade. Suntem în cea de-a doua zi din scurta noastră ieșire pe aici prin județul Arad, în zona Tauț. Dacă n-ați văzut episodul anterior, vă rog să-l verificați pentru că e interesant. Am făcut burgeri, am testat panoul solar de la Vevor de 200W și așa mai departe. Suntem undeva pe un deluț. Dar astăzi o să ne mutăm locația, o să mergem în altă parte, nu știm exact unde, dar credem că undeva în zona cetății Șiria. Dar până atunci, fiind deja aproape ora 9, ar cam trebui să ne trezim, să ne mobilizăm, ne facem ceva de băut, foarte cald. Uite pe cafeaua. O cafea, o cacao, o ciocolată caldă, vedem ce găsim pe aici prin pliculețe. Până atunci, hai afară la soare. Uai, ce superb e afară. E un pic înghețată iarba, dar eu ce vreau să fac e să profit de domnul acela de acolo, de soare. Ați văzut în clipul de ieri că am testat panoul și undeva la 100W a băgat din puterea lui maximă de 200, dar nu era soare din plin, era așa cu pătură de nori. Și acum e la fel. Să vedem, măcar un 60, 70, 80W dacă scoatem din el. Eu zic că e ok. E un pic băgat soarele după nori, cum ziceam, și scoate undeva la 37-40W momentan. Hai că vedem pe cum își revine. Am scos la igienizat pișătoarea. Comandat Iasmina recent de pe Shein. Se poate folosi și de către bărbați și de către femei, dar în principiu pentru femei e mai indicat pentru că e mai sensibilă treaba. Și acum am băgat un pic de detergent de vase, îl clătim pentru că peste noapte s-a umplut. E așa foldable, se poate închide și se face doar de, cred că 15 cm are când e închis. Și când se deschide vedeți că are vreo 40, 35-40 se face, că mai are încă câteva spirale. Îi cumpărat de pe Shein cu vreo $4-5. E perfect să aveți așa ceva în mașină, că vedeți, nu știi niciodată când ai o urgență. E fain. Ideea e că e practic. Și acum îl clătim, curățăm și gata de folosit din nou. Pregătim cafeaua. Am cumpărat aceste pliculețe de cafea de la Cărturești, 10 pliculețe, 23 de lei. Să-mi fac, că nu ajung prin orașe sau așa. Și Robert, ciocolata lui caldă. Cu ceva cereale. Exact, am luat de la Lidl, cu lăpic. Și pentru traseu umplem termosul exact. cu un ceai de ghimbir. Da, da.
Acum fac teste de încărcare. 104W bagă panoul solar și am mai dat acum o pornire la mașină și i-am mai dat așa minimul posibil încă 100W la superchargerul de la alternatorul mașinii. Deci ce e fain că poate să încarce din două surse. Interesant. Bagă și panou și DC și văd că pot să leg și la priză. Să-i dau încărcarea la 2.20. Da, interesant. Ne-am trezit cu 33% și acum am 46%. Și ora 11, merge de la ora 8 panoul solar. Și o mers și frigiderul și căldura și am încărcat lucruri. Tare faza. Robert strânge panoul și merge mai departe la locația numărul 2. Nu știm exact unde. Poate în zona cetății Șiria. Gata. De la Vevor, 200W, 7,5 kg, cred că 50 pe 60, pe 70, ceva de genul. E luat împrumut de la prietenul meu, de la Mihai, el și l-a comandat recent și am zis să mi-l dea să-l testez, că și noi vrem să ne luăm unul. Uite așa. Băgăm și gâzele aici în mașină. Am făcut un pic de noroi că o iarba umedă dimineața, da. Îl șterg eu. Gata, hai la drum. Avem de mers un pic înapoi. Cei care ați văzut clipul anterior, cel de ieri, uite ce freză am, nu-mi zice nimic femeia asta că Păi nu prezint pot, așa publicului. pentru că trebuie să filmez, să fac de toate, nu pot să mă uit la freza ta. Dacă ați văzut clipul de ieri, ați văzut pe ce drum am venit pe aici. E un drum destul de întreținut, pare să ducă la ceva proprietate aici lângă lacul Tauț. Dar noi ne-am oprit undeva pe la jumătatea drumului, chiar în vârf. Așa încet, cu a doua merge fain pe aici. Și acum mergem la următoarea destinație. Na, e ora 11:20 și vedem ce găsim. Stați cu noi că o fi interesant și azi vremea e superbă. Da, superb. Azi e o zi de sâmbătă, 8 februarie. Și astăzi Robert vă face iar de mâncare niște paste. Da, ieri am făcut burgeri și clătite, astăzi facem paste. Din nou pe baraj la lacul Tauț. V-am arătat ieri aici cât de secat e tot lacul. Și chiar v-am întrebat și varianta că dacă aveți idee de ce toate lacurile din România astea de baraj, toate sunt golite. Nu știu care e ideea. Și uite-ne și în localitatea Șiria, în județul Arad. Urmează să facem stânga și atacăm urcarea spre cetatea Șiriei. Astăzi fiind o zi de sâmbătă, vedem cât de aglomerat o să fie. Sperăm să găsim un loc fain acolo în sus. Da, urcarea efectivă pe drum e 4,5 km până la cetate, dar astăzi nu mergem la cetate, poate o lăsăm pe mâine dimineață. Da. Azi încercăm să găsim un loc fain, undeva să ne facem pastele, să stăm, eu mai vreau să editez, poate găsim și un pic de soare să mai meargă panou. Și cam asta e planul pe astăzi, relaxare, soare, mâncare. Da. Au asfaltat din nou, văd că acum câțiva ani au făcut totul proaspăt, nou asfaltul, dar nu știu din ce motive l-au reasfaltat. Drumul era chiar bun. Da, uite, oamenii deja urcă pe jos. Exact ce am zis eu, într-o zi să venim așa, să mergem de aici de jos până sus. Hai că tot urcăm. Nu mai avem foarte mult. Aici deja în stânga noastră se vede releul. Totuși nu e chiar atât de aglomerat pe cât îmi imaginam, că
Deocamdată doar o singură mașină am întâlnit pe drum. Și dimineața. E ora 1 numai. De fapt, e cam plină zi acum. Vine lumea la plimbare. Cine vrea să iasă sâmbătă la aer. Suntem sus deja pe drumul ce duce de la cetatea Șiria la mănăstirea Feredeu. Ia! Și ne uităm acum după locuri pe aici prin pădure, în stânga mea. Ne uităm așa după locuri din astea, ce intră așa un pic în pădure, un drum din ăsta. Acolo și trasee, crezi? Sau am avut mai înainte și pe partea noastră dreaptă, aici în spate un pic, era un platou deschis. Hai să lăsăm mașinile să treacă. Aici avem ceva foișoare, ne-am gândit în prima fază, poate ne oprim să facem pastele aici, dar parcă le-aș face direct așa în mașină. Hai să ne oprim. Hai să ne oprim și posibil dacă îi mergem acolo, nu? Hai să stăm un pic. Uite-te aici, cineva e cu lemne, traseu, Da. mai aleargă lumea, mai e ăsta. Și acolo avem și soare. Putem pune mașina acolo la platou cu ușa fix spre viu și acolo nu mai îți vine nimeni să stea. Așa facem. Hai să stăm un noaptea pic. nu umblă nimeni pe aici, gen să Savurăm momentul și vedem. Exact. Am stat câteva minute acolo la foișor, făcut o poză și am venit în parcarea aceasta. Acum vine și Robert și eu zic să stăm aici. Chiar acolo în capăt ar fi fain, nu deranjăm pe nimeni și ai un view fain. Zic că e frumos aici. Dați, foarte fain. Ce zici, îți place locul? Eu zic că e perfect și am încercat să vin așa cât de cât la nivel, să nu fim foarte aplecați cu mașina. Eu cred că e ok așa. Da, ia că-l pe Robert acolo sus, se distrează. Hai jos de acolo, mă, prințule. L-ai prins? Îi prind. El e omul paiangă, n-am. Om bolă, am dat afară film. E numai pus. Ce faci acolo? Aduc cablul de sus, mufele. Astea le bag aici. Uite așa. Atât. Și acum avem acces aici. Roșu la roșu și negru la negru. Am reușit să încarc stația de curent de azi dimineață de la 33% cât am avut când ne-am trezit până la 85% cât e acum. Și partea faină e că soarele o să țină cu noi azi toată ziua. Dar eu cum o să vreau să și editez și o să meargă frigiderul și așa, o să avem niște consumatori. Momentan cu soarele care îl avem, 120 de W, nu știu exact cât se vede, dar aici avem 120 de W. 121. 120, 121. Chiar dacă e doar de aproape ora 2 după masa, ne-am refugiat în Dubiță, am închis ușile că e un pic curent. Afară e fain soare, dar bate un pic vântul. Și încerc să mai editez, mai lucru la episodul de ieri, poate reușesc să-l postez cât de curând. Să încep să-mi copiez și materiale de pe ziua de astăzi și imediat ne vedem cum facem pastele. Astăzi o să facem un fel de paste carbonara. Acolo am tăiat șunca, am pregătit ou cu parmezan,
Iar Robert e afară, încearcă să fiarbă pastele. Na bun, noi ne-am băgat în dubiță, am dat drumul la căldură. Ora 6, ne-am retras. Da, în bârloc. Da, ne-am băgat la editat. Afară atmosferă superbă, dar foarte frig. Ne vedem curând. Și bună dimineața! Am revenit! În forță. Da, ne echipăm. Am oprit căldura. Exact. Gata, afară. Pe internet încă ne zic minus 3 grade. Mie mă arată pe mașină 2-3 grade, da? Tot timpul un pic, cum s-ar spune, fure curent. Mă arată un pic mai mult pentru că e lipit de mașină. Și da, astăzi, deja 9 februarie, a treia zi. Ne echipăm și mergem la plimbare. Nu, prima dată facem o cafea, o ciocolată caldă, după aia mergem la plimbare. Eu văd în viitor deja. Da. Hai că a fost o noapte faină. Da. Am terminat cafeluța, deci buy me a coffee, cumpărați-mă o cafea, iar Robert aici își bea cacaoa și mâncă niște fulgi de porumb. Combinația perfectă. Și după aia mergem la plimbare la Cetatea Șiria. Am terminat și cu cafeluța și cu ciocolata caldă. Ne-am adunat și mergem încet spre Cetatea Șiria. Uitați, aici am fost noi la vreo 500 de kilometri de intersecția asta principală. Aici în stânga, dacă vă uitați în jos, se merge spre localitatea Șiria, se coboară. Iar noi ne continuăm drumul în față, un drum care duce la Cetatea Șiriei. Dragilor, 500 de metri! 500 de metri, nu 500 de kilometri! Am zis eu 500 de kilometri? Da, la 500 de kilometri asta. N-ai cum să nu vă distrați cu noi, că n-ai cum. Dacă omul nu-i normal. Aici era iar un loc fain de intrat, uite ce frumos e. Ce fain e. Next time. Data viitoare. E chiar faină zona asta aici. Și acum de când e și drumul ăsta impecabil, chiar merită să vii să faci o vizită. Și aproape de casă. Am parcat dubița. Exact, uite mai parcarea asta nouă asfaltată aici, foarte aproape de cetate. Am lăsat acolo într-un colț, mai sunt doar 2 mașini aici în momentul de față. Uitați că încă au rămas utilajele cu care au asfaltat. Aici se află dita mai releul plin de semnale de radio, telecomunicații, tot felul, de antene. Și o să urmeze acum o plimbare de vreo 5 minute bune. Aici printr-o pădure, după aia se deschide un peisaj așa fain, un gol alpin la 400 de metri sau cât e amplasată cetatea. Are foarte frumoasă zona. Din când în când mai venim și noi, chiar dacă suntem la 25 de kilometri de locația asta. Aici se termină asfaltul și urmează o potecă prin pădure. Au pus și iluminat, că aici pe vremuri era beznă totală.
Avem aici o mașină faină din asta de armată, cred că. O fi de unde? Din al doilea război mondial. În ce perioadă o fi asta? Uitați ce faină e. Interesant sau ce? Uitați ce ne zice aici despre cetatea Șiriei, că este atestată documentar în anul 1169. Wow! Cu 850 de ani în urmă. Da. Oh. Tare. Aș fi fost curios să văd cum arată o cetate din asta în gloria ei. Mai ales aia de la Soimoș, din Lipova, de la Radna. Aia are faină, e un pic mai bine prezervată sau rezervată, cum se zice. Aia chiar mai are un turn în care poți să intri și să te duci până sus. Aici sunt doar ruine complete, nu mai e nimic. Am ajuns sus. În 2-3 minute am fost aici. Aici se vede fain peisajul asupra localității Șiria. Acum e un pic ceață de dimineață. Că are o pătură din aia de nori așa. Dar e chiar frumos. Și pe aici se poate urca, e un traseu mai abrupt un pic. Undeva mai e o zonă de urcare acolo, care e destul de lină dacă vrei să vii pe jos sau chiar și cu bicicleta. Sau vii pe drum, peisajul ăsta iconic deja pentru Șiria, cu bucla aia acolo. Foarte fain. De jos din localitate cred că sunt vreo 4 sau 4,5 km până aici sus pe drum. Și în spatele meu se vede cetatea, ce-a mai rămas din ea. Coborârea de la cetate o facem cu o mică urcare, că alegem celălalt traseu pe dincolo. Ca să ieșim prin poarta aia pe acolo. Noi am urcat pe aici cumva roata, am înconjurat. Și din partea asta avem un peisaj frumos încolo. Șiria, Galșa. Acolo deja în față e Pâncota. Ce fain e geamul ăsta aici! Da, e o priveliște superbă din geamul ăla. Uite ce bine arată. No, bun. Hai să continuăm. Că imediat începem coborârea. Aici undeva e ca o curte și acolo se vede gaura. Și mergem înapoi, mașina e acolo undeva sus. Și avem o coborâre destul de abruptă. Asmina testează coborârea pe pietriș. Da, câtă experiență am eu de... Hai! The hiking. Da, lasă că anul ăsta învățăm. Începem coborârea de la cetatea Șiria și acum vrem să mergem, Unde e semnul ăla. da, unde scrie Șiria și iluminat seara. Trebuie să ajungem pe acel platou unde coboară băieții cu parapanta la terenul lor de aterizare. Și se vede că e un drum așa pietruit, trebuie urcat un pic și se ajunge chiar deasupra scrisului. Vedem, poate reușim să ajungem cu dubița până acolo, dacă nu mergem pe jos. Urcarea începe undeva de acolo. Stai mă, ce faci? Ce faci? Ce să fac? Încerc să ajung aici, unde e urcarea. Doamne. Cred că am luat ceva creangă.
Îl lăsăm aici și mergem pe jos. Omul ăsta e nebun, am crezut că vrea să... Nu, că e piatră, nu, n-ai cum să urci. Ai, Doamne, Hai că vă arătăm pe jos să vedeți ce nebunie mor e. cu ăsta. Am parcat dubița și pe aici o vrut Robert să o ia cu Uite-te mașina. aici, nu îți urcă, nu te trage sus pe pietrele astea. Ce Ia. e aici? Nu ne batem joc de mașină. Hai, nu pare, de acolo de sus când ne-am uitat noi, nu părea chiar așa. Uite-te aici. Nebunie curată. Și aici încheiem mica escapadă prin județul Arad. La semnă, să uitați ce fain e. Da. Și în partea aia localitatea Șiria jos. Frumos, frumos. Dragilor, știți ce aveți de făcut dacă v-a plăcut și vouă acest episod, așa cum mi-a plăcut nouă această ieșire. Să ne susțineți cu un like, ne lăsați un comentariu cu părerea voastră. Nu uitați să vă abonați canalului, puteți deveni și membri. Și Buy Me a Coffee, cumpărați-mi o cafea. Ne vedem curând, nu știm Curând. exact unde. Trebuie să tragem un pic acum cu lucru, dar va fi bine. Suntem încântați și suntem foarte pozitivi că va fi un sezon foarte, foarte fain. Cu ieșiri siguranță. combinate, Dubiță cu Transalp. Vă salutăm! Ciao! Ciao la voi!